Schumann! Bettina! Gut Preis! An der Kirche im Brauchen, Romy! Der Gütz, ja, Trigit! Zu Brot in der Karmi, der Luther! Wahmen, Franz, zu Fleck! Für Gott, Bruder, Romy! De câte ori nu v-ați cățărat pe ziduri, pe acoperișuri, ca să vedeți sosirea lui Pompei la Roma! Erați ajuns să vedeți îndepărtare carului, că și umpleați tot universul cu serbe de Urale! Însuși Tibru tremura în albie cu apăsarea zbiretelor voastre. Mai nu voi! V-ați îmbrăcat acum de sărbătoare ca să fiți aici de față, nu voi! V-ați luat liber ca să fiți aici! Și nu sunteți toți voi aceia care aruncați cu flori murate! Murate în sângele lui Pompei! Cioarele celui centriu pășește azi. Pletați! Călați-vă acasă! S-au dus. Te duci spre Capitol. Să fugim! Orice semn de sărbătoare împlinit în drum. Dar nu e îngăduit, azi sunt lupercaliile. N-are importanță. Se rupem de pe ziduri, victoria lui Cezar. Eu am să mă duc prin oraș și am să-mi crești mulțimea asta în fața de pe străzi. La fel să fac. Ați spus calcul jos, ce dormi noaptea întreagă.
asta, asta era figură trasă și rămesită. Gândește mult, astfel de oameni sunt periculoși. Nu-ți fie frică, Cezar, nu e periculos, e un roman nou. Înstărit, nu-mi place, nu-mi place. Citește mult, observă mult, analizează faptele oamenilor. Îmi plac jocurile cum îți plac ție. Îmi plac jocurile cum îți plac ție, Antonius. Îți spun că e de temut și eu, Cezar, nu mă tem de el. N-am avut cu urechea asta. Deci pe dreapta și spune ce trebuie să fac adevărat. Și nu-ți mai pot citi în priviri acea blândețe și dragostea ce o arătai înainte. Mâna ce întinzi prietenului care te iubește, ți-e mult prea grea și parcă prea străină. Cassius, nu te lăsa înșelat. Dacă mi-am ferit privirea, a fost doar pentru a o face să se oglindească în mine însă. De câtva timp sunt copleșit de felurite patimi, de lucruri ce sunt numai ale mele. Dar fie ca bunii mei prieteni, tu Cassius se numeri printre ei, să nu se nece în lacrimi. Că bietul Brutus, luptând cu sine însuși, uită să-și mai arate dragostea pentru ceilalți bărbați. Deci, Brutus, poți să-ți privești fața. Nu, Cassius, nu. Fiindcă ochiul nu se poate vedea direct pe sine însuși, ci doar când se reflectă în alte lucruri. Așa e, Brutus. Dar ce păcat că Brutus nu are astfel de oglinzi
să arunce în ochiul lui lumina meritelor sale ascunse. Ce păcat că Brutus nu-și vede umbra. Așa se face că mulți dintre bărbații adevărați ai Romei, nemuritorul Cezar nu e printre ei, vorbesc de Brutus și în timp ce cer sub jugul acestei epoși blestemate, ar vrea ca nobilul lor Brutus să aibă ochii. Spre ce primești din de ce vrei să mă obligi să sap în mine în căutarea unor lucruri care nu există? Dacă pe tine nu te vezi, lasă-mă pe mine, oglinda ta, cu umilință să te dezvălui ție și să-ți arăt un Brutus pe care nu-l cunoști. Nu fi gelos pe mine, dulce Brutus. Dacă aș fi o femeie zâmbăreață, ce strigă prin jurăminte ordinare dragostea sa, sau dacă m-aș dudura pe lângă cei puternici, strângându-i la piept, ca să-i bârfesc apoi, atunci să mă socoți prin mijlocul. Ce înseamnă strigătele astea? Mi-e teamă că poporul pe Cezar îl încoronează. Ce spui? Ți-e teamă, da? Deci să înțeleg că nu vrei. Nu. Nu vreau. Și totuși tu iubesc. Cassius! Cassius! Ce vrei să-mi destrăinui? Dacă pui în balanță binele tuturor, atunci privește cu un ochi către onoare, cu celălalt către moarte. Eu mă voi oglindi nepăsător în amândoi. Da, onoarea este subiectul povestirii mele. Nu știu ce credeți voi despre această viață, dar eu m-am născut liber, ca și Cezar, și tu la fel. Amândoi ne hrănim la fel și amândoi putem suporta frigul iernii ca și el. De mult, de mult, era o zi furtunoasă și rece și Tibru învolburat se măcina între vale. Deodată Cezar îmi spuse, ai curajul să ne aruncăm împreună în acest șuvoi și să notăm până departe. M-am aruncat în apă îmbrăcat, mugea șuvoiul, iar noi înaintam cu greu și plin de îndoială, luptându-ne cu un curent potrivit. Deodată Cezar strigă, ajutor, Cassius, mâne. Atunci, asemeni marelui Eneas, cel smulse de bătrânul anchise din flăcările Troiei, tot astăzi eu îl scot pe istovitul Cezar din apă ca pe o gândă. Și acest om devine astăzi zeu. Iar Cassius e un nenorocit ce trebuie să se aplece când Cezar doar înclină capul. A avut și febră. Era în criză, l-am văzut cum tremura. Dumnezeu însuși tremura. Îi dispăruse culoarea de pe... Iar ochiul lui, același care ține întreaga lume sub teroare, se albea de frică. Iar gura lui, aceeași care poruncește romanilor să-i treacă discursurile în cărți, striga atunci, ajutor, apă, dați-mi apă, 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 ca o damnă la joaică. Doamne, Doamne, cum a ajuns un om și încă atât de slab în fruntea țării și a întregii lumi? Iarăși, curale, sunt noi aplauze pentru noi onoruri ce se cuvine lui Cezar. Oamenii sunt câteodată stăpânii soartei. Că suntem slugi, e dragă Brutus, o greșeală ce nu stă în stele, ci noi înșine. Brutus și Cezar sunt două nume asemeni. Ce e în plus în Cezar? Cu ce e mai presus
sau mai sonor, de se rostește mai mult decât al tău. Scriere împreună, sunt două nume bune, rostește-le deodată, niciunul, limba nu se împleticește, pune-le în balanță. Cezar e un nume la fel de greu ca Brutus. Zei, deodată, aș vrea să știu cam cu ce carne! Cam cu ce carne se hrănește acest Cezar de a ajuns așa de mare? O, vremuri de rușine! Tu, Romă, ți-ai pierdut neamurile de sânge nobil! Nici o epocă nu a mai fost vestită doar printr-un singur nume! Ca acum, când s-a mai putut vreodată spune până azi că în Roma nu este om? O, oh, Doamne, Casca! Casca! Spune-ne ce s-a întâmplat! Cassius! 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 Nimic! Ce dar? Nimic! Nu știu dacă îl suferă de aceasta, dar noi trei singura... De-a treia oară? Păi, pentru aceea? I-a fost coroana oferită de trei ori? Da! Și de fiecare dată a refuzat-o, de fiecare dată m-ai lipsit de plagă! Spune-ne cine-i dădea coroana?